Iată-ne ajungi la cea de-a patra ediție a emisiunii Pas cu Pas spre acasă. În prima ediție a acestui an vom avea plăcerea să-l cunoaștem pe Alex Roman, analist credite și consultant în vânzări. Bine te-am găsit, Alex! Bine te-am găsit, Daniel! Îți mulțumesc pentru invitație și sunt onorat să fiu aici în cea de-a patra ediție a emisiunii Pas cu Pas spre acasă. Spune-mi, te rog, Alex, cu ce te ocupi mai exact și ce te-a făcut să te îndrepți spre un asemenea domeniu? Cu ce mă ocup aici la Maurer, așa cum ai spus și tu, sunt consultant în vânzări și analist credite. Sunt două lucruri de care mă ocup. Cu ambele au un istoric în experiența mea. Am lucrat în vânzări și am văzut cum este să fii pe cont propriu în piață și în același timp am lucrat și în bancă și am văzut ce înseamnă corporația. Și experiențele astea două m-au ajutat și m-au îndreptat către Maurer. În momentul în care am văzut postul disponibil pe internet, am știut că e pentru mine și s-a și confirmat în scurt timp. Și am găsit aici o echipă foarte faină, am găsit o echipă care m-a susținut din prima zi și sunt mulțumit că activez într-un domeniu pe care îl căutam, un domeniu dinamic, un domeniu cu un ritm susținut, cum este cel al imobiliarelor, bineînțeles. Este un domeniu atipic care te provoacă. Da? Și sunt mulțumit că fac parte din echipa Maurer și am găsit aici exact ceea ce aveam nevoie în concordanță cu experiența mea. Prin urmare, aflu, iată, că joci un dublu rol în această organizație. Îmi poți spune care dintre aceste două posturi te definesc? Poți face și fața avalanșei de solicitări? Da, nu știu ce să zic, nu cred că mă definește unul dintre ele. Sunt pasionat de vânzări și îmi plac vânzările și pot spune că faptul că mă ocup și de credite și de relația Maurer cu tot ce înseamnă instituție bancară și obținerea de oferte pentru clienții noștri, oferte speciale, pot spune că și zona de credit este parte a tot ceea ce înseamnă consiliere în vânzări și a ajuta clientul în a face o alegere potrivită pentru el. Și pe zona și în ceea ce privește structura, ceea ce privește poziționarea apartamentului, dar și ceea ce privește finanțarea apartamentului, pentru că pot spune așa că zona de creditare este un beneficiu care este un plus în relația cu clienții. Care ar fi provocările acestui început de an? Este un moment bun pentru a face o investiție pe termen lung, având în vedere contextul pandemic actual și, de asemenea, situația politică instabilă? Începutul de an pentru noi a fost foarte bun din mai multe motive. Unul dintre ele este faptul că s-a majorat plafonul de TVA 5%. Ce înseamnă asta? Că dacă până la 31/12/2021 cineva dorea să cumpere un apartament ce depășea suma de 450.000 de lei, apartamentele automat intrau la un TVA de 19%. În momentul de față, plafonul s-a mărit la 700 de lei și apartamentele pe care le aveam noi au ajuns să aibă o reducere de 15-20.000 de euro doar datorită acestei reglementări din partea Ministerului. Și această micșorare a prețului de 15-20.000 de euro niciun dezvoltator nu poate să ofere, ca și discount, să zic. Așa că este un moment potrivit pentru a face o investiție, mai ales ținând cont de factorul ăsta. Legându-mă de asta și m-a întrebat dacă este un moment oportun. Ăsta este unul dintre factori. Al doilea factor este piața în general, piața imobiliară în general în România. Din 2015 până în 2021 putem vedea o creștere a prețurilor în imobiliare, dar în același timp, dacă rămânem aici, putem spune că imobiliarele s-au scumpit. Dacă ne uităm din punct de vedere economic și la alți factori, cum ar fi, de exemplu, accesibilitatea apartamentelor,
prin credit sau prin altfel de modalități de plată, vedem altceva. De exemplu, accesibilitatea reprezintă câte salarii nete are nevoie un român ca să cumpere un metru pătrat dintr-un apartament. Și vedem acest indice care în 2015 a fost de 2,5. Deci, practic, un român avea nevoie de 2,5 salarii nete ca să cumpere un metru pătrat de apartament, pe când în 2021 acest indice a scăzut la 2,1. Asta înseamnă că sunt mai accesibile. Într-adevăr, au crescut prețurile apartamentelor, dar ne ajută și alte lucruri. Și e important să nu rămânem doar la preț. Deci dacă privim pe ansamblu, și ăsta este doar un indice. Dacă privim și alți indici, sunt sigur că ne schimbăm perspectiva asupra unei investiții în momentul de față în imobiliare. Un al treilea factor important, spun eu, că este dezvoltatorul cu experiență, și aici vorbesc despre Maurer Imobiliare, având o experiență de 15 ani pe piață și pentru că a adus în discuție contextul pandemic, încrederea și într-un dezvoltator și faptul că are o experiență sunt importante în vremuri de genul ăsta. În momentul în care a început pandemia, noi eram în șantier în 5 orașe din România. În niciun oraș, nici în Brașov, Cluj sau Târgu Mureș sau Sighișoara și Constanța, adaug și Constanța aici, noi nu am sistat lucruri în șantier. Da? Asta înseamnă că am continuat să credem că lucrurile se vor îndrepta, am continuat să ne ținem de promisiunile practic pe care le-am făcut clienților. Am reușit perioada de început a pandemiei, am reușit să o întoarcem spre binele nostru, pentru că am fost foarte aproape de clienți. Am organizat și meeting-uri online cu clienții pentru a-i ține aproape și asta a dus la solidificarea relației cu clienții existenți. Am reușit să ne reorganizăm foarte repede după perioada de lockdown și în momentul de față suntem în creștere. Urmează ca în următoarele luni să obținem și o autorizație de construcție pentru un alt tronson aici la Constanța, în cadrul ansamblului Maurer Residence, și asta ne bucură, pentru că nu ne oprim atunci când apar probleme. Asta sunt unele dintre principiile, este unul dintre principiile Maurer, așa că e important în aceste vremuri să alegem și dezvoltatorul și Maurer este un dezvoltator care se ține de cuvânt și poate merge mai departe ne rămânând undeva blocat din cauza unor probleme, cum ai spus și tu, pandemia. Deci sunt 3 factori care, spun eu, sunt importanți în alegerea de a face o investiție sau nu a face în anul ăsta. Ei bine, veștile și perspectivele sunt cât se poate de bune pentru Maurer Residence și acum profit de faptul că discut cu un specialist în domeniu și îmi permis să te întreb, Alex, ce metodă de plată m-ar avantaja dacă aș fi interesat să cumpăr un apartament? Aici depinde foarte mult de nevoia clientului și aici o să încerc să-ți prezint fiecare modalitate de plată. Noi avem 4 modalități de plată. Prima este plata integrală, acolo unde noi putem oferi un discount, plata integrală a imobilului. A doua variantă este de a plăti în 3 tranșe până la 2 ani de zile. A treia variantă este prin credit, da? Și printr-un credit bancar. Aici o să vreau să intru puțin în detaliu pentru că este zona mea și mă ocup de asta. Datorită parteneriatelor noastre cu numeroase bănci din România, în momentul de față, clienții, așa cum am zis, beneficiază de oferte speciale. Concret, despre ce este vorba? Este vorba despre dobânzi și comisioane mult mai bune. De exemplu, dacă un client dorește să cumpere un apartament, să vorbim concret, de 80.000 de euro, da? Vrea să-l achiziționeze undeva în oraș și vrea să-l achiziționeze prin credit. Merge la bancă, îi se oferă o ofertă standard,
dacă dorește să le ia pe 30 de ani, da, să punem ipotetic 30 de ani, în 30 de ani, în loc de 80.000 de euro, el va plăti în total 140, da, de mii de euro. Pe când în ansamblul nostru, dacă cineva cumpără un apartament de 80.000 de euro, în 30 de ani, bineînțeles, asta se poate calcula și la o altă perioadă, în 30 de ani plătește 130.000 de euro. Asta înseamnă că din start clientul nostru câștigă 10.000 de euro doar dacă alege să cumpere de la Maurer prin intermediul prin intermediul nostru, da? Și la o bancă parteneră. Asta este un aspect aici la creditare, oferta, faptul că beneficiază de dobânzi și comisioane foarte bune. Mai este și un lucru foarte important aici, consultanța pe care noi o oferim pe toată durata procesului. Da? Din momentul în care clientul ajunge la noi la birouri, ajunge în birou, el poate ști informativ dacă se încadrează sau nu la un credit, fără să meargă la bancă. Dacă discuțiile avansează, ulterior mergem la bancă, îi se oferă o ofertă concretă, păstrăm legătura și iar în momentul în care preia apartamentul, avem actele de cadastru și intabulare, atunci tot noi suntem cei care ținem legătura și facem legătura între client și bancă, ceea ce ușurează foarte mult procesul și știm cu toții ce înseamnă birocrație, da? Așa că sunt două aspecte și noi am făcut eforturi pentru asta, ca să avem aceste două servicii pentru clienții noștri. O a patra modalitate de plată sunt ratele la dezvoltator. Aici lucrurile sunt puțin mai simple. De ce? Pentru cei care au capacitate de plată și aleg această variantă, putem merge până la 6 ani rate. Și aici se poate face acest lucru doar cu buletinul. Da? Avem nevoie doar de buletin, se semnează o promisiune de vânzare-cumpărare, iar banii se livrează în cont, da? În contul Maurer direct, nu avem niciun fel de legătură cu instituțiile bancare. Plus de asta suntem foarte flexibili. În cei 6 ani de zile care clientul poate să plătească apartamentul, suntem foarte flexibili și putem așeza ratele, avansul și așa mai departe în funcție de nevoile lui. Înțelegem piața, înțelegem lumea în care trăim și e necesar să venim cu oferte și lucruri exacte pentru clienții noștri. Cum va arăta acest proiect în următorii 5 ani? Sunt convins că în viitorul apropiat, oare cartierul Tomis Plus se va uni cu zona Carrefour? Cu siguranță se va uni. Așa cum am zis, ne ținem de promisiune și promisiunea este că aici vom face 60 de blocuri, vom avea 60 de blocuri în complexul nostru, lipiți de Carrefour, așa cum ai spus și tu. Suntem cel mai amplu cartier din Constanța, având 60 de blocuri, în același timp cu o poziționare foarte bună, aproape de oraș, la 2 minute de oraș și un cartier de genul ăsta care să aibă și care să țină atâtea familii, da, și să fie atât de mare la o poziție foarte apropiat de oraș este destul de greu, ceea ce noi totuși am reușit să fim foarte aproape de oraș cu un proiect foarte mare, unde aici avem grădiniță, avem sală de sport, avem locuri de joacă pentru copii, avem spații comerciale care deja sunt achiziționate și urmează să fie date în folosință pentru diverse branduri, diverse magazine și așa mai departe. Da, suntem într-o poziție bună, chiar dacă avem un proiect așa de amplu, la 10 minute de Marea Neagră, la 7 minute de Vivo. Sunt lucruri care ne aduc un plus și o poziționare foarte bună. Alex, așadar îți mulțumim tare mult pentru toate aceste informații extrem de interesante. Mulțumesc și eu, Daniel, pentru invitație. Iar noi, dragi telespectatori, ne luăm rămas bun acum de la voi, dar cu promisiunea că vom reveni cu alte ediții la fel de interesante și cu alți invitați de la care vom afla tot așa lucruri și aspecte cât se poate de interesante despre Maurer Residence Constanța.